Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm 5M, suntem aici alături de Antonio. Salut! Ne jucăm aici frumos 5M pe serverul Gold România. Dacă vreți și voi să ne jucați, să știți că e un server destul de reușit, adică băieții aici vă dau și bonus la început de 20 de milioane, mașinile nu sunt chiar așa scumpe, banii se fac destul de ușor, așa că dacă vreți și voi să intrați, mai bine ne alăturăm și noi aici, ne strângem cât mai mulți ca să nu închidem serverul, pentru că mi-a zis că dacă o să ne strângem mai mulți pe server, mi-a spus creatorul că dacă o să ne strângem mai mulți pe server, nu o să-l mai închidă, dacă vede care activitate. Și de preferat ar fi dacă vreți să intrați și voi, pentru că e un server destul de tare. Acum trebuie să mă duc să-l iau acum repede pe Antonio, dar nu știu unde e. Zi și mie codul poștal, Antonio. 744. 744. Vino gen la mecanicul ăla. Da. Stați puțin să mă umblu la SFX. Cam așa. Tot e tare. Bun, băi, și acum o să mergem puțin să-l luăm pe Antonio, mai mergem puțin la miner, vedem ce mai facem una alta, mai facem niște bănuți. Și cam atâta pentru primul episod. De fapt nu, acum vreau să mergem în primul episod, vreau să mergem să facem liniuțe. Bă, Antonio, eu mi-am luat șesarul, uite, mi-am luat șesarul, tu ești cu Porsche-ul ăsta. Fii atent, Porsche-ul ăsta e cea mai rapidă mașina ta? Da. Bun, hai ia-ți Porsche-ul și ne vedem pe aeroport și mi-au și eu cea mai rapidă mașina mea. Îmi iau Wagner-ul ăla, să vedem care e mai bună. Wagner sau... Ce Porsche ăla? 911. E de la GT, nu? Da. Hai că vin și eu după tine. Vezi că ai greșit drumul. Deci ne vedem pe aeroport acolo, da? Da. Dăm liniuță frumos și... Apoi vreau să mai încerc eu ceva. Vreau să văd că... Ai o mașină mai slabă așa care să fugă greu? Da, cred. Nu știu. Care e? Să mă uit. Dar zi-mi ce mașini ai. Oprește-te aici la garajul Nu ăsta. știu. Oprește-te aici la garajul ăsta. Și... Opa! Te-am luat? Da. Aia e, se mai întâmplă. Hai aici la garajul ăsta să ne oprim și îmi zici ce mașină ai. Că mi-am luat Logan ieri și vreau să văd că Loganul ăla nu prea fuge, știi? Și n-are sens să fac Logan versus 911. Bă, o mașină mai lentă așa pe care ai putea, cred că să o ai și tu, nu știu. Ar fi M4 ăla, că știu că M4 ăla nu prea e așa gen tare. Sau M8-ul. M8-ul nu e rapid. Ce mașină ai? Am M4, M8, Brabus, Așa. Nissan Ce Nissan și Titan? Rolls. Nissan GTR. Și Rolls ăla fuge? 240. Bine, hai, facem mai întâi să vedem. Vreau să văd ăla. După vreau să fac Nissanul meu Titan, care fuge destul de ok pentru un SUV mare, versus M4 ăla, că știu că M4 ăla e mai slab, nu? Da. M4 ăla, dacă l-am și eu, mi se pare că e mai slab. Hai, ne vedem aici, ne punem pe poziții și dăm frumos liniuța. Sper măcar să nu ne prindă poliția, dacă tot. Păi nu cred că e poliție. Stai așa. Opa. Pune-te mai aproape. Așa. Bun. Deci la 3, da? 1, Da. 2, 3. Mamă. Muci. Cât ai? 170. Mamă, mă iei. Eu am abia 200. Mă ia. M-a luat, bă. Te-am luat. Mamă. Am murit. Ai murit? Da. Stai că te iau eu în cheri și te duc la spital.
De ce nu mă lasă? Bă, what the fuck, stai mă că fac tichet. Gata, am făcut, sper să vină cineva. Ia mă, ia să iau și eu Porsche-ul ăsta al tău. Ai făcut ticket. Salut, am făcut și o tichet că a murit băiatul ăsta, non-roleplay gen. A intrat cu mașina și a murit. Mersi. Te mai joc cu așa? Nu, da, cum pot să-l iau în brațe, gen, să-l car? Văd, stai. Că am dat slash caro și nu mergea. Scrie așa. A, ok, ia. Dă-te un pic ca să văd dacă pot să-l iau acum. Gata, mă, deci Te mai merge. joc cu altceva? Nu, mersi. Sau- Bun. Bă, deci m-ai făcut cu Porsche-ul ăla al tău cu Mercedes Wagner-ul meu, da? Hai să vedem dacă o să mă mai faci și cu GLS-ul, că mi-au GLS-ul. Tu așteaptă-mă acolo pe aeroport de unde am început, să-mi iau GLS-ul. Mamă, dar mă aud dublu de la tine, nu știu de ce. Opa! Hai că m-am făcut cam prost. Ok. Bun. Așa, fraților, și nu uitați că dacă vă plac episoadele de genul, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe și să dați și voi share la prietenii voștri să vadă și ei episoadele astea. Poate se abonează și ei, de like, nu știu, ceva de genul. M-ar ajuta și pe mine mult dacă mi-ați dat și un follow pe TikTok la Darius WRLD. Chiar m-ar ajuta foarte, foarte mult dacă mi-ați dat și follow acolo, să facem și noi 600 de urmăritori, să dăm drumul la live-uri cu nebuneli, cu 5M. A, da, și pe acest canal să știți că o să postez, nu o să postez doar 5M, o să postez gaming, diferite jocuri. Doar că nu o să puteți să-l vedeți pe Antonio la toate jocurile, sau o să mai fie încă un băiat și, spre exemplu, Antonio n-are toate jocurile pe care le-am și eu și... Stai, bă, unde fugi? Vino înapoi, să vedem dacă cu ăsta mă mai faci. Bun, și n-are chiar toate jocurile pe care le-am și eu și de-aia probabil nu o să ne vedeți. Cel mai probabil pe CS nu o să ne vedeți pentru că eu nu prea știu să joc și nu prea îmi place. Deci, îi dăm la 3, da? 1, 2, 3 și te-am pupat. Mama, ai văzut cât de repede am plecat? Da, Tomei, da. Mersi. Ah, tu m-a făcut. Fii atent. Bă, mori iar tu. Ai murit? Nu. Păi dar de ce nu spui centura, vere? E pusă. Ia vină mă înapoi și ia dă-mă și mie Porsche-ul al tău. Păi tu cât ai, mă, vere? Că eu acum am 230. Tu cât n-ai Aveam 260. Vină înapoi aici de unde am început și dă și mie Porsche-ul ăla. Că prea fuge așa și nu știu de ce. Vii sau ești făcut praf? Vin. Hai că te văd. Nu intra în mine, nu intra în mine că-s pe jos și mă omori. Bun, dă-te jos, să mă urc eu în pauză ziua ăsta. Bun. Dar de ce nu mă lasă să mă urc? What the fuck? Gata, a? Nu, stai. Ia stai, mă, așa că nu înțeleg de ce nu... Trebuie să te uiți, urci pe aici. Păi, pe acolo... Gata, haide, urcă-te. Urcă-te și tu în mașina ta. Bă, Edi, oprește ăla că se aude. Bun, la 3, da? 1, 2, 3. Bun. Bă, fuge rău. Uite, 220, Cât ai? 240, 250. Dar frâne n-are.
Bun, cam atât și cu acest episod, fraților. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Noi ne vedem data viitoare.